Ce soluții poate avea banca la îndemână pentru consumatorii care se confruntă cu situații dificile, generate fie de situația economică generală, fie de situații particulare familiale? Când clientul nostru este într-o situație dificilă, fără doar și poate, corelativ și banca poate fi într-o situație dificilă. Și atunci avem din nou un interes fără echivoc în a încerca să găsim soluții să rezolvăm situația dificilă legată de rambursarea creditului. Nu este favorabil nimănui să ajungem la un credit neperformant. Asta înseamnă pentru bancă un eșec în evaluare, un cost al creditului neperformant, costuri care presupun recuperare și de aici o întreagă pleiadă de minusuri.